În apele liniștite ale bălților, lacurilor și deltei din România, își face apariția o pasăre cu un aspect neobișnuit și grațios. Este rața lingurar, o specie inconfundabilă, recunoscută imediat după ciocul său lat în formă de lopățică. Această adaptare unică îi oferă un loc aparte în lumea păsărilor de apă. Rața lingurar face parte din clasa Aves familia Anatidae. Este o rață de talie mijlocie, având între 44 și 52 de centimetri lungime, cu anvergura aripilor între 63 și 70 de centimetri și o greutate ce variază între 500 și 1000 de grame. Ciocul său lat, cu margini prevăzute cu lamele fine, funcționează ca o sită, filtrează din apă insecte acvatice, larve, mici crustacee și semințe. Rața lingurar își petrece mare parte din timp hrănindu-se. O putem observa plutind și cu ciocul scufundat în apă, pe care îl mișcă lateral ca un adevărat filtru mobil. Hrana sa preferată este formată din organisme mici pe care le colectează din bălți și din apele cu vegetație abundentă. Rățoiul, adică masculul, este spectaculos în penajul de nuntă. Are capul verde metalizat, pieptul alb, flancurile brun roșcate și aripile cu albastru deschis. Contrastul îl face ușor de recunoscut la sol. Femeia însă este mult mai discretă, cu un penaj brun marginit cu dungi mai închise, care o camuflează perfect printre stuf și ierburi. Această diferență de colorit este tipică pentru rațele de suprafață, unde masculul atrage prin frumusețe, iar femeia se ascunde pentru a-și proteja puii. Rața lingurar este o specie migratoare. Vine la noi primăvara pentru a cuibări în zonele mlăștinoase și pleacă toamna spre cartierele de iernare din sudul Europei, Africa sau Asia. În România poate fi observată mai ales în delta Dunării și în marile bălți de câmpie. Femeia este cea care alege locul pentru cuib, de obicei ascuns în vegetația deasă, aproape de apă. Acolo depune între 8 și 12 ouă crem-călbui, pe care le clocește singură timp de aproximativ 3 săptămâni. Puii, imediat după eclozare, părăsesc cuibul și încep să înnoate, fiind hrăniți și protejați de mamă. Ouăle și puii raței lingurar pot fi prădați de vulpi, nevăstuici, ciori sau pescăruși. În apă, pericolele vin de la șerpi și uneori de la pești răpitori. Totuși, cea mai mare amenințare pentru această specie rămâne omul, prin distrugerea habitatelor umede. Rața lingurar joacă un rol esențial în echilibrul ecosistemelor acvatice. Prin modul ei de hrănire, contribuie la controlul populațiilor de insecte și menține diversitatea vieții din bălți și lacuri. Când soarele apune peste stufăriș, silueta raței lingurar se conturează pe oglinda apei. Ciocul său neobișnuit, mișcat în ritmuri lente, pare o pensulă ce pictează cercuri pe luciul lacului. Este un simbol al adaptării și al frumuseții ascunse în detalii.